Bună seara, stimați telespectatori! În această seară vă vom prezenta câteva modalități de evitare a conflictelor în cuplu sau de rezolvare a acestora. Pentru aceasta am invitat-o alături de noi pe doamna psihoterapeut Ramona Pencea. Bună seara și bine ați revenit la noi în emisiune! Bună seara, mulțumesc mult pentru invitație! Pentru început, aș dori să ne spuneți care sunt cauzele conflictelor într-un cuplu. În cuplu, persoanele vin cu multe așteptări. De multe ori, așteptările nu sunt realiste. În momentul în care dorim să formăm un cuplu, trebuie privită problema diferențiat din punctul de vedere al femeii și din punctul de vedere al bărbatului. Femeia îndrăgostită oferă foarte multe, fără să îi se ceară. Bărbatul, în schimb, oferă atâta timp cât are un interes și punctează altfel ceea ce oferă el. Este foarte important ca cei doi să-și cunoască, în primul rând, drepturile lor. Dreptul la fericire, dreptul de a fi sănătos, dreptul de a-și fixa prioritățile lui, în primul rând, a ține cont de el, să se facă el pe el însuși fericit, în primul rând, și formă, să aibă dorința de a se completa cu partenerul, nu de a-l domina pe partener. Da, deci cum s-ar putea evita conflictele în general? În momentul în care te simți iubit, da, oferi mai multe, ești dispus să înțelegi, să devii tolerant față de partenerul tău. Dar facem diferența din nou între femeie și bărbat. Femeia, ca să evite un conflict, e bine să aibă câteva necesități fundamentale asigurate din partea bărbatului. Da. Și vorbim de grijă, vorbim de dorința de a fi protejată, de a fi înțeleasă. Noi, femeile, facem o ventilație emoțională, ceea ce pe bărbații deranjează. Vorbim prea mult, ne plângem de stările noastre, de faptul că nu toată lumea ne înțelege. Da, practic acestea ar fi generic incluse în niște necesități afective, să zicem, da? Da, așa. Perfect. Necesitățile afective sunt diferite la femeie și la bărbat. Așa, și anume. Un bărbat, când ține cont de sentimentele femeii lui, când lasă pe primul plan și dorințele ei, nu doar dorințele lui, nu doar munca lui, nu doar prietenii și distracțiile lui, atunci femeia se simte protejată, simte că el are grijă de ea și automat îi va oferi înțelegere, îl va accepta. Nu va mai dori să-l schimbe, să-l modeleze după cum are ea așteptările. Iată un pas. Când o femeie nu se simte ocrotită de partenerul ei, vine cu reproșul pentru că ea oferă necondiționat totul, absolut totul. De la a face treburile zilnice în casă, la a crește copii, la a-l susține pe el când are un moment dificil în viață. Și așteaptă ca și el să procedeze ca ea, ceea ce nu va face, nu se va întâmpla. Și atunci va începe cu reproșurile. Da, totuși cum ar putea să îi sugereze dorințele ei fără ca să recurgă la reproșuri? Sau cum i-ar putea sugera să se poarte altfel decât până atunci? Să devină conștientă, în primul rând, de ce anume dorește ea. Da. Să știe că nu trebuie să lupte pentru ceea ce dorește. E suficient să spună ferm, calm, că dorește un anumit lucru, un anumit comportament din partea partenerului ei. Nu în momentul în care acest partener o jignește, să tolereze jignirea, să nu devină servilă. Da. Pentru că a fi servilă nu înseamnă a-ți rezolva problema de cuplu. Înseamnă o pace falsă. Devii fântâna dorințelor pentru celălalt și te vei întoarce cândva împotriva lui sau îți vei pierde propria ta identitate ca femeie. Da. Deseori, cum ați precizat și la început, femeia este cea care vorbește mai mult într-un cuplu. Cum pot fi totuși făcuți să vorbească și domnii? Oferindu-i afecțiune, o comunicare plină de afecțiune. Ei au motive să se retragă,
să tacă, să se închidă în ei înșiși. Ca de exemplu, ce motiv? Da. Unul dintre ele, cel mai important, este că îi înspăimântă teama de intimitate. Faptul că încep o relație, intră și asumă o responsabilitate a vieții conjugale și se tem că pierd foarte mult din propria lor identitate. Această intimitate cu partenera îi face să se simtă slabi, dominați de parteneră. Și atunci se retrag. E bine ca femeia să aibă tact și înțelegere, să lasă în perioada aia liniștit, cu gândurile lui, fiindcă el va reveni la ea. Dacă îl urmărește, dacă îl pistonează sau asaltează cu telefoane sau reproșuri, îl pierde. El se va retrage definitiv, va intra în altă relație, unde are mai multă libertate. Așa, deci, da. Deci pentru această situație ar trebui deocamdată liniște, să înțeleg. Liniște. Da. Deci un alt motiv pentru care bărbații tac este faptul că ei nu au o soluție la problemă. Există o problemă în cuplu, nu au soluția, nu știu ce hotărâre să abordeze, care ar fi partea lor cea mai bună, cum să vină cu propunerea, să nu-i afecteze. Ei totdeauna se pun pe ei înșiși pe primul plan. Femeile nu. Femeile îi pun pe ceilalți pe primul plan, pe soț, pe copil, pe părinți, niciodată pe ele. Și aici e o mare pierdere. Da. Deseori există motive ascunse pentru care bărbații se iscă cearta între bărbați și soțiile lor. Care ar fi acestea? Câteva dintre acestea. Bărbații ajung să se simtă respinși, neapreciați. Atunci când o femeie nu-și mai admiră partenerul, îl pierde. Atâta vreme cât vii cu reproșuri, cât nu dorești să-i comunici ce anume dorești de la el, vii și spui doar ce n-a făcut din ce i-ai cerut, îl faci să se închidă sau îl faci să devină violent. Da. În momentul în care bărbatul și femeia stau de vorbă, comunică unii cu ceilalți pe un ton calm, limpede, ferm, se ajunge la o soluție, nu devin parte ei înșiși din problema respectivă. Da. De obicei, un bărbat jignește foarte ușor o femeie când o desconsideră. În momentul în care minimalizează opinia ei, îi spune că nu are dreptul să se simtă cum se simte, tristă, îngrijorată, anxioasă, bine, dar uneori furioasă, supărată. Și vine cu argumente. Uite de ce să nu te simți tu ca femeie așa, că eu am făcut aia și aia. Dar există posibilitatea ca și femeile să aibă exagerate unele reacții, să zic așa. Le exagerează tocmai din teama că nu primea suficient. Da, dar asta poate să intre în domeniul patologicului chiar. Intră cu siguranță și devin pasiv-agresivi bărbații, în special, adică tu îi ceri să facă ceva, el uită, sau se face că uită, sau te ignoră, sau îți întoarce spatele și revine ca și cum nu s-a întâmplat nimic și discută cu tine. Da, dar mă refer la partea și exagerarea unor dorințe din partea femeii, respectiv să fie exagerată ea în anumite pretenții, să zic. Este exagerată când nu se simte iubită și când ea nu se știe prețui. Înseamnă că undeva în trecutul ei nu a avut o copilărie frumoasă, nu a avut modele comportamentale la părinții ei, modele adaptative, adică tatăl n-a ascultat-o pe mamă când aceasta a avut ceva de spus, a ignorat-o sau a țipat la ea. Mama a putut fi o femeie servilă, aici, din cauza asta multe femei rămân singure după un divorț. Multe femei acceptă o relație care este nefavorabilă lor și ele sunt abuzate psihic. Sunt momentele acelea acute de care spuneați dumneavoastră, care femeia explodează și
vine și face o criză de istericală, devine histrionică, devine depresivă după aceea, pentru că toate așteptările ei sunt neîmplinite. Și atunci întrebarea mea este, tu unde ai fost în acest timp ca femeie? Da. Ai avut drepturile tale, nu ți le-ai cunoscut. Nu ai știut să-ți impui niște limite. E adevărat că asta se învață la maturitate, nu la adolescență. Da. Referitor la faptul că ați spus că o relația părinților unui individ își imprimă o amprentă, așa, își pune o amprentă asupra viitoarei căsnicii a individului respectiv. Mai dați-ne câteva exemple. În ce sens? Deci ne-a spus odată că tatăl este cel mai autoritar și mama cea servilă. Da. Sunt cazurile în care femeia este cea autoritară, iar bărbatul este cel servil și în cazul în care ei au un băiat, băiatul va fi dominat de femei în viața lui. De viitoarea parteneră. De viitoarea parteneră sau va căuta o parteneră care să-l domine. Pentru că el așa știe să funcționeze. Aceste mecanisme și le-a însușit de mic, prin imitație. Da. Nu va avea încredere în el, pentru că dacă tatăl, privit cu ochi de copil, nu a avut puterea de a comunica cu femeia lui, înseamnă că nici el nu va avea puterea aceasta, din păcate. Sau vom participa la un cuplu tot așa dezarmonic, prin care bărbatul devine histrionic, devine poate cu o personalitate borderline, face crize el, amenință, abuzează femeia psihic, violența poate fi, cum bine știi, și fizică și verbală. Da. Și atunci mai vine femeia aceea să divorțeze decât să continue această relație. În calvar, fiindcă ajunge ea însăși la psihiatrie și probabil va fi ea însăși un model deficitar copilului ei, indiferent băiat sau fată. Ne-ați precizat tot anterior că o femeie se implică mai mult sentimental deseori într-o relație decât un bărbat. Cum se explică asta și ce influență are asupra relației de cuplu? La început amândoi se implică, fiindcă amândoi au un interes, o motivație, dar în timp auzim, mai ales eu aud foarte des la terapia de cuplu, persoanele care vin și spun la început a fost afectuoasă, a fost tandră, înțelegătoare, răbdătoare cu mine. Acum nu mai reproșuri, resentimente, remușcări și mă face vinovat de nefericirea ei. Și invers. El este nepăsător, este arogant, mă jignește, nepăsător din toate punctele de vedere, deci nu mai comunică pe niciun plan cu ea, nici în domeniul material, nici în domeniul afectiv. Și cum s-a ajuns la această situație? Cum credeți că se ajunge la această situație? Oferă la început mult. Femeia nu știe să ofere puțin. Ea oferă totdeauna mult. Până ajunge la o limită, la o prăpastie, când are loc o deșteptare. Multe femei la maturitate ajung să cântărească altfel lucrurile. Și atunci observă, privind în urmă, că au investit foarte mult și n-au primit nimic în schimb de la partener, sau ce au primit... Consideră că nu era suficient. Este de dreptul de ignorat. Da. Și în momentul în care această femeie dezamăgită, tristă, ajunge în cabinetul de terapie, este întrebată, te ajută la ceva să gândești? Că nu meriți să fii iubită, că totul a plecat de la cum te privești și cum te respecti tu pe tine însăți. Dacă tu consideri că acel bărbat nu are cum să-ți ofere și tu nu ai dreptul la ceea ce poate el să-ți ofere și ți jenă să ceri ceea ce dorești. În continuare aș vrea să ne spuneți ce modalități sunt pentru ca o soție să crească în ochii soțului și invers. Soțul să crească, sau mă rog, nu neapărat soție, partenerul de cuplu să crească în ochii partenerei. Eu aș propune să începem cu bărbații. Da. Le-aș da câteva sfaturi.
Bineînțeles, deci cum pot să sfaturi crească în terapeutice. ochii partenerei. Cum pot să crească în ochii partenerilor lor? Da, În primul rând, să accepte să-l asculte. da. Vorbeam de acea ventilație emoțională. A asculta partenera înseamnă că îi dai un sentiment de bine, de grijă, de încredere, de acceptare și la rândul ei te va accepta și te va asculta pe tine ca bărbat. În al doilea rând, ar fi bine să înțeleagă ce comunică partenera atunci când spune sunt obosită, sunt nemulțumită, uite câte am de făcut, ce îngrijorată sunt pentru ceva ce va urma. E vorba de o anxietate aici. Da. Și să nu sară imediat să-i dea sfaturi, să găsească el soluția magică, Da. pentru că ea nu are nevoie de soluții în acele clipe, ea are nevoie doar de suportul lui afectiv. Adică ascultă-l și taci. Da. Taci. Oferă-i siguranța că ești lângă ea. Că e Senzația ascultată. Da, exact. da. Formă înțelege ce vrea să spună, fără să iei nimic personal, la modul personal. Când ea spune, de exemplu, uite câte am de făcut și începe cu o listă inepuizabilă de lucruri, el poate să se gândească și o eroare de judecată masculină, nu-i mulțumită de ceea ce fac eu. De fapt, ea îmi reproșează. Și ăsta e un motiv de ceartă, un motiv ascuns, un motiv inconștient care duce la o ceartă în cuplu. Da. Ca să crească în ochii femeii, ar fi bine, ar fi de preferat să facă mici gesturi de tandrețe, fiindcă femeia punctează fiecare gest cu câte un punct, fiecare cadou, indiferent de consistența lui, cu un punct. Deci toate gesturile, toate cadourile sunt la fel punctate, sunt egale ca valoare. Bărbatul nu pricepe acest lucru. Crede că dacă îi oferă o mașină cadou, femeia va fi încântată multă vreme de atunci încolo. Da, deci mai bine mai puțin și des. Deci mai bine mai puțin și des. O floare cu o mașină, femeia punctează la fel, egal. Da. E bine să nu-i uite zilele favorite, da, zilele aniversare, să pregătească și el dimineața cu cafeaua, să mai facă și el din când în când surprize, să se ocupe și el de lecțiile copiilor, în cazul în care sunt copii la mijloc. Efectiv, este nevoie să fie mai romantic, pentru că bărbatul are o latură minunată, romantică. Așa. Vede altfel lucrurile decât o femeie și poate să ofere o privire de ansamblu din punct de vedere masculin, ceea ce îmbogățește universul feminin. Deci astea sunt și modalitățile de a crește bărbatul. Sunt multe. Da. Sunt multe. Câteva exemple, da. Iar situația inversă? Situația inversă. Femeia ar fi bine să se axeze în primul rând pentru ce a primit. Da. Sau pe ceea ce a primit de la partenerul ei. Să nu facă caz, să nu facă istericale când nu a primit ce a dorit, pentru că în mare parte este culpa ei, vina ei. Nu a cerut. Sau nu a știut să ceară, așa cum doamnelor. Aflați că bărbații oferă mai mult atunci când îi se cere mai mult. Este dovedit științific. Da. Cu cât cer mai puțin, cu atât primești mai puțin. Așa. Nu aștepta ca el să ghicească ce dorești tu, ce visezi tu, ce așteptări ai din partea lui. Chiar dacă ar fi romantic ca sufletul pereche să te intuiască și să îți ghicească dorințele, nu se va întâmpla asta. Și vei fi distrusă, dezamăgită, neîmplinită. Da. Deci aceasta ar fi o primă modalitate. O primă, să nu reproșăm, să ne axăm pe ceea ce am primit și să cerem ceea ce ne mai dorim. Da. A doua este atunci când partenerul greșește, ne jignește și îi pare rău, să acceptăm scuzele lui. Să nu abordăm tot ce ne-a făcut el de-a lungul timpului, să nu reactivăm acele momente negative, fiindcă se întâmplă asta la o ceartă. Da. Fiindcă partenerii când se ceartă 5 minute au un motiv. Se ceartă 5 minute pentru un motiv anume. După
cele să 5 aduc aminte minute de toate cele întâmplate Da. de la începutul căsniciei până în prezent. Da. Și se ceartă mai ales pentru cum sunt spuse lucrurile, pentru modul în care vorbim unul cu celălalt. Deci cearta pe motivul care ne doare este de 5 minute Da. și nu se ajunge la rezultat. În al doilea rând, în momentul în care nu dorește să ne ajute, îi cerem sprijinul și spune nu. E bine să nu-i reproșăm că este incapabil sau este răuvoitor sau vrea să ne umilească. E bine să ne gândim că el cu siguranță ne-ar ajuta dacă ar putea. Și să-i comunicăm acest lucru. Sunt dezamăgită că nu mă poți ajuta. Exprim emoția, da? Dezamăgirea este o emoție negativă, dar funcțională. Nu-i furie. Da. Și spun, cu siguranță, dacă puteai, mă ajutai. Da. Și el are încredere că e înțeles. Ea are bucuria că e acceptat așa cum iese și ea nu caută să schimbe un Superman. Da. Deși un bărbat se schimbe dacă femeia îi solicită asta, se modelează. Da. Înainte de a continua discuția, aș dori să reamintesc numărul de telefon la care telespectatorii ne pot adresa întrebări, respectiv 0257 210000. Aș vrea să ne spuneți acum modul în care prezența unui copil sau mai multor copii influențează relația de cuplu. Sau dacă o influențează încă din timpul sarcinii. Da. Femeia își modifică fizicul, are loc accentuate schimbări hormonale, tot corpul ei suferă o transformare intensă, devine mult mai sensibil, are stări de plâns, are stări anxioase, nu știe dacă va face sau nu față noului statut, cel de mamă, care implică niște responsabilități, implică mari bucurii, dar și mari temeri. Da. Și cum reacționează domnii la acest comportament al doamnelor? Domnii se simt frustrați. În primul rând pentru că femeia, partenera, nu mai este atât de dornică de relații intime. Se protejează în mod inconștient. Da, vom continua discuția, doar că un telespectator dorește să ne adreseze o întrebare. Bună seara! Bună seara, sunteți în direct. Vă ascultăm. Bună seara, să rămână. Bună seara. Mă numesc Achim Gheorghe. Da. Și am făcut la doamna niște ședințe, Da. după care m-am simțit foarte, foarte bine. Da. Pe această cale țin să-i mulțumesc din suflet Da. și încă aș mai dori să mai fac câteva ore de ședință, dacă acceptă doamna. Deci să Îi înțeleg mulțumesc că relația noastră de cuplu s-a îmbunătățit semnificativ după terapie, da? După psihoterapie. Da. Mulțumim mult pentru intervenție. Da. Mulțumesc și eu mult de tot. Mulțumim, o seară plăcută în continuare. Deci, am ajuns la momentul în care mi-ați spus că domnii se simt oarecum frustrați de intervenția unui copil în relația lor, să zic cuplu, așa, da. în cuplu, da. Femeile, da. femeile în acel moment se protejează. Ar fi bine să discute, să se bucură împreună de modificările ei. Da. Deci, practic, soțul să-i prezinte nemulțumirile lui, bănuiesc, nu? Să-i spună ce ar dori de la ea, fiindcă nimeni nu e perfect, nici bărbatul nu e perfect, nici femeia. Și acel fruct este fructul iubirii lor. Da. Ar fi bine ca cei doi să se joace cu această idee, să crească ca părinți, ca ideea de părinte să crească neodată cu acel făt. Da. Da? Viitoarea mamă să-l implice pe soț în treburile casnice, să-și imagineze cum vor participa împreună la creșterea copilului, cum vor alterna în nopțile grele. Da? Da. Este important ca el să înțeleagă că ea nu se poate ocupa singură de copil, mai ales în primele luni. Deci să responsabilizeze în mod egal și pe partener. Aproximativ. Foarte mult. Da. Când copilul doarme, de exemplu, mama ar fi bine să doarmă și ea, mai ales în primele luni.
el să se implice în a-i face surprize, în a-i arăta cât de mult o iubește prin acele gesturi mărunte care nu costă cât costă o mașină, cum vorbeam, că femeia punctează și cele mai mărunte gesturi, la fel cum ar puncta un mare cadou, de valoare mare. Da. Deseori, alterarea relației intime într-un cuplu este la baza conflictelor. Cum poate fi rezolvată această problemă? În primul rând, se înlătură cauzele somatice. Vor merge la medicii specialiști ambii dacă sunt probleme de cuplu și poate sunt problemele femeii. Femeia este incapabilă să simtă o plăcere în timpul actului sexual sau are dureri și sau trebuie să se adreseze medicului specialist ginecolog. Așa. După ce se înlătură orice cauză de natură hormonală, endocrinologul poate să spună foarte bine cum stăm cu nivelul hormonilor. Atunci se vine la terapie. Înlătură cauzele medicale propriu-zise, somatice, psihosomatice, poate veni la terapie. Fiindcă dacă se trece la cauzele psihice. Corect. Pentru că întotdeauna o ejaculare precoce poate avea o componentă psihologică. Și este foarte importantă. În momentul în care un bărbat este criticat cu privire la performanțele lui sexuale sau zilnic îi se fac reproșuri, e posibil ca în timpul actului sexual să aibă eșecuri și va interveni un cerc vicios. Teama de a fi supus. În concluzie, cum se poate rezolva această situație? Fără reproșuri? Fără reproșuri. Căutarea cauzelor. În primul rând să se caute acele cauze să nu fie de natură medicală, somatică. Și după aia prin terapie. Terapia este de scurtă durată. Învață să-și cunoască propriul corp, fiecare dintre ei, să cunoască cum să-l facă pe celălalt să reacționeze în momentul în care au relațiile intime, să nu facă reproșuri în momentul unui eșec, fiindcă atât bărbatul cât și femeia pot avea eșecuri sexuale în timpul actului sexual. Femeia nu are orgasm, bărbatul are ejaculare precoce sau... În momentul în care persoana este stresată, poate interveni de asemenea impotență. Stresul îi determină bărbatului o ardere a interiorului. Ultima fază a stresului, burnout-ul, este o ardere a interiorului. El este obosit, iritat, susceptibil, nervos, necrezător în forțele lui și caută să o culpabilizeze pe ea. Pot fi reproșuri de ambele părți. Și de aceea este bine să intervină un specialist, psihoterapeut, care să le explice și să le ofere noi modalități de comunicare. Comunicare face foarte mult. Ați precizat că anumite nivele hormonale, de reglările activității hormonale, atât la domni cât și la doamne, au oarecare influență, în primul rând, în relația lor intimă și ulterior în relația de cuplu. Ce influență ar avea instalarea menopauzei la doamne? Neapărat negativă sau... Negativă, în primul rând, pentru că este semnalul că ai ajuns la o anumită vârstă. Și, din păcate, societatea ne spune că în momentul instalării menopauzei, tu, ca femeie, treci într-o categorie a femeilor nemai dorite de bărbați, nemai curtate, nu mai prezinți interes pentru partea masculină. Asta înseamnă o mare durere pentru eul feminin. Dar este foarte bine ca femeia să știe că poate face dragoste până la 100 de ani, că este important cum se privește ea pe ea însăși, ce imagine are față de corpul ei, cât de mult se respectă, cât de mult caută să-și mențină o sănătate, un echilibru hormonal. Sunt tratamente medicamentoase care să îi țină la echilibru nivelul hormonal.
este bine să caute să iasă cât mai mult, să socializeze, să flirteze, să se simtă așa cum este de fapt o femeie minunată, indiferent de vârsta ei. Dacă te crezi bătrână, devii bătrână. Un om trist, nemulțumit, îmbătrânește foarte repede. Am înțeles. Și acum în cazul domnilor? Jurul vârstei de 50 de ani, bărbații suferă și ei o transformare hormonală, apare andropauza. Da. Poate avea efecte negative în relațiile intime, pentru că tot așa este atacată stima de sine. Da, intervin anumite frustrări, să zicem. Intervin frustrări, intervine prejudecata că dacă ai 50 de ani ca bărbat, s-ar putea să începi să cobori pe o pantă neplăcută a vieții. Da, și ce influență are acest lucru în relația de cuplu? Nu ar avea dacă cei doi ar căuta să comunice unii cu ceilalți. Deci femeia să comunice cu bărbatul. Un bărbat, vreau să spun, conform dovezilor medicale, poate face dragoste până la 99 de ani, exact ca și femeia. Da. Este important tot așa să-și mențină o sănătate bună, să se respecte, să facă efort fizic și să facă dragoste. Un organ sexual masculin, cu cât este lăsat în așteptare și abandonat, cu atâta se retractează. Revine la forma inițială în momentul în care se reîncepe viața sexuală. Deci bărbații pot continua să iubească și să se bucură de actul sexual până la vârste înaintate. Am înțeles. Ce patologie psihică apare după destrămarea unei relații de cuplu, respectiv după divorț? Deci și destrămarea unei relații neoficiale, să zic așa, dar chiar mai precis și după divorț. Dacă are loc un divorț, vorbim de două persoane care au fost căsătorite, da? Au un certificat de căsătorie. Implică o traumă intensă, deoarece sunt proceduri judiciare, juridice, adică formulezi o cerere de divorț, sunt termene de instanță, de termene de judecată, martori, neplăceri, conflicte, discuții. Da. De aceea putem face o comparație între cei doi parteneri care au trăit în concubinaj și cei care au legalizat legătura lor. Deci trauma mai mare este la cei care au legalizat relația. Da. În momentul în care un bărbat divorțează și soția, fosta soție, l-a blamat, l-a jignit, a făcut remarci inclusiv la potența lui, acel bărbat poate deveni poate declanșa sau dezvolta probleme sexuale. În terapie am avut foarte mulți pacienți care se mai temeau să facă dragoste sau să intre chiar într-o relație, pentru că erau ferm convinși că fosta nevastă avea dreptate. Nu era un bărbat adevărat. Nu putea satisface o femeie, fiindcă așa i s-a spus. Da. Alte duce la depresie. Da, așa. Altă patologie ar fi că, mă refer tot la bărbați, devin schizoizi. Mulți dintre ei se retrag, se inhibă, au dorința de a se izola, de a nu mai intra în relații sexuale cu nimeni. Răspund că pot trăi fără sex toată viața începând din acel moment. Pot deveni sau pot accentua caracteristici de personalitate borderline. Se implică într-o relație și ajung la șantaj emoțional. Da. Amenință cu sinuciderea sau amenință partenerea, o blamează ei la rândul lor. Tu nu ești capabilă de nimic, tu nu poți face nimic fără mine. Ce ne puteți spune despre doamne? Doamnele Ce patologie apare la femei? Doamnele fac depresie. Da, mai frecvent decât domnii, da? Mai frecvent decât domnii fac depresie pentru că ele gândesc altfel decât bărbații, procesează altfel informațiile. Noi, femeile, ne deosebim de bărbați, de modul lor de a gândi.
Noi facem foarte multe predicții. Privim în viitor și, culmea, nu ni-l vedem niciodată frumos. Ne facem predicții rele. Nu voi fi fericită, n-am meritat. Privim în trecut și ajungem să ne blamăm, să ne culpabilizăm pentru toate eșecurile noastre, să ne însușim o vină care n-am avut-o. Ne-am asumat o responsabilitate pentru fericirea celuilalt, deși noi nu suntem responsabili decât pentru propria noastră fericire ca femei. Și uităm lucrul acesta și atunci intervine depresia, care poate duce până la acte de suicid și am avut cazuri cu tentative de suicid și mulțumesc la Dumnezeu că acea femeie a scăpat, a făcut terapie, în prezent mă bucur că s-a recăsătorit. Altfel trăiește, poate singură, poate alege o formă de concubinaj sau poate alege să aibă parteneri multipli, fără să poată spune am o relație stabilă. Am înțeles. Ați avut ultima întrebare pentru această seară, dacă ați avut situații în care relațiile de cuplu s-au refăcut în urma psihoterapiei, bănuiesc psihoterapie pentru ambii parteneri. Da, când vorbim de terapia de cuplu, ambii parteneri vin, participă la ședință, da. Întâi individual, după care facem ședințele cu amândoi, amândoi de față, învață să-și comunice dorințele, să accepte, să-și asume responsabilitățile și pot să zic că urmăresc întotdeauna într-o terapie de cuplu 3 mari direcții. Ei să fie motivați în a recunoaște el că nu a susținut-o afectiv pe ea, nu a ascultat-o și nu a căutat să înțeleagă, ea să-și asume responsabilitatea că nu a cerut, nu a spus ce dorește, poate a crezut că nu merită. O altă mare direcție este de a-și învăța ea de a trasa anumite limite în relație. Atâta vreme cât bărbatul nu știe că această femeie are și ea drepturi și că nu poate țipa la ea oricând, nu-i poate cere să facă orice dorește el, doar pentru că așa dorește el o va domina. Ea va fi o frustrată, o dezamăgită. Asta este a doua direcție, iar a treia? A treia este de a face primii pași în a vedea ce calități a avut partenerul tău și ce calități are partenerul tău, pentru că acel partener are și calități, nu doar defecte. Ați aminti că acest om are umor, poate, are o forță deosebită, are un talent deosebit, este optimist, este perseverent și le accentuăm. A făcut ceva bun pentru tine și cauți să scrii ce a făcut bun, deși în clipa aia multe femei nu văd nimic bun. Deci trebuie iar ei să-și amintească că ea este o ființă sensibilă, ea este emoționată când vorbește despre lucrurile sufletești, că are dreptul să fie tristă, să comunice acest lucru, fără ca el să râdă de ea, să o umilească. Are dreptul să-i ceară un anumit lucru, fără ca el să-i reproșeze sau să o facă la rândul lui să se simtă umilită că a cerut. Da? Am fără înțeles. Șantaj emoțional. Am înțeles. Vă mulțumesc pentru informațiile aduse, sperăm că au fost utile și vă mai așteptăm cu plăcere și în alte emisiuni ale noastre. Mulțumesc mult! Stimați telespectatori, vă mulțumim pentru atenție, vă dorim o seară plăcută în continuare, la revedere!